Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Sunt tare bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii februarie, perioada cuprinsă între 9 până pe 15 februarie, așa că dacă aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, aceste mesaje care vor reieși din această lectură pot fi de asemenea importante și pentru voi. Trebuie să vă reamintesc că este o lectură generală pentru un colectiv mare, așa că vă rog să luați din lectură doar ceea ce voi simțiți că rezonează cu voi. Și desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să mulțumesc din suflet tuturor celor care sunt deja aici, care mă susțin, și să le spun că apreciez enorm fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Dacă sunteți pentru prima oară aici pe canal și simțiți că mesajele, felul în care ele sunt expuse, rezonează cu voi sau poate vă aduce claritate, ghidare sau o liniște interioară, atunci eu vă aștept și vă invit, de asemenea cu mare drag, să vă abonați dacă doriți și, desigur, să susțineți acest proiect numit Tarot Flori de Loto printr-un simplu like. Lucruri care sunt gratuite din punct de vedere material, nu costă bănuți, ține decât de plăcerea și bunăvoința voastră. Bun, dragilor, energia voastră în această nouă săptămână de februarie este una în care lucruri din interiorul vostru încep să iasă la suprafață. Avem runa vikingă la guz, care ne vorbește de acea lume a inconștientului, la ce se ascunde în interiorul vostru și la faptul că în această săptămână veți începe să deprindeți o altfel de cunoaștere, mult mai intuitivă, mult mai instinctivă, mult mai psihică. Aș spune că veți avea un magnetism aparte în această săptămână și, de asemenea, parcă mai mult entuziasm, parcă mai multă pasiune, parcă mai mult interes poate pentru artă și tot ce ține de artă, da? Poate că reușiți, nu știu, să vă ocupați de un hobby, de ceva ce vă place să faceți, care vă relaxează și de care poate nu v-ați ocupat de ceva vreme. De asemenea, această rună ne vorbește atât de intuiție, de instinct, dar ne vorbește și de anumite temeri, de anumite îndoieli, cum de asemenea ne vorbește de speranță. Lucruri care aș spune că poate nu le-ați băgat în seamă până acum, dar în această săptămână, poate împrumutând atât din partea instinctivă, cât și partea intuitivă, cumva cele două se vor combina atât de bine încât veți reuși să vedeți lucruri importante pentru voi, care până acum posibil să nu fi putut să le vedeți, să nu le fi perceput la fel de mult ca și în această săptămână. Asta îmi demonstrează că energia voastră, ca și concluzie, va fi o energie a descoperirii și nu numai a descoperirii lucrurilor de lângă voi, ci pur și simplu o descoperire a interiorului vostru. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru voi, dragilor, din Gemeni sau cu legături importante cu această zodie în săptămâna 9-15 februarie? Desigur, avem și Sfântul Valentin pe 14, da? Așa că e posibil să redescoperiți sentimente pe care le-ați crezut uitate, nu? Și în domeniul ăsta amoros, cine știe. Dar haideți să vedem cum ne luminează tarotul și ce ne spune.
Să știți că e posibil chiar să vă ajute foarte mult. Chiar foarte mult. Da. Acum. Situația actuală, avem un as de monede. Dragii mei, se deschide o poartă, o portiță, o fereastră, ca să zic așa. Se îndreaptă către voi o ofertă sau o mare șansă ca voi să începeți să vă mișcați, ca voi să, cel puțin pe planul ăsta material, trebuie să vă spun că predomină monedele, ceea ce mie îmi confirmă faptul că în mare parte lucrurile se vor învârti în acest domeniu al finanțelor, dar de ce nu și un pic și al părții profesionale. Acest as de monede îmi spune că ori o mișcare promițătoare apare în calea voastră pe plan profesional sau o veste bună care vine și care îți aduce ori o activitate nouă, ori e legat de ceva ce ție îți place să faci și până acum nu ai putut să o faci sau nu ai putut să o valorifici în așa fel încât, nu știu, dau un exemplu ca să fiu cât mai bine înțeleasă. Să presupunem că ai un hobby. Nu știu, îți place să grădinărești și n-ai putut să câștigi bani de pe urma acestui hobby pe care îl făceai din plăcere. E posibil în această săptămână ca acest hobby să-ți aducă și finanțe, să-ți aducă bănuți. Da? Putem vorbi de anumite situații care încep să-și găsească, parcă să întrezărești o rezolvare la ele. Și asta foarte mult pentru că începi să vezi lucruri pe care până acum nu le-ai perceput sau nu le-ai văzut. Ce joacă un pic în defavoarea voastră, și aici probabil că ar trebui să fiți un pic atenți, avem un 3 de cupe. 3 de cupe îmi poate vorbi, și aici o spun fără răutate, cine se regăsește foarte bine, oricum depinde de voi ce faceți cu aceste mesaje pe care cărțile mi le transmit. Cum am mai spus, tarotul nu obligă, cu atât mai puțin eu nu o fac, vă expune energiile, dar ce veți face voi cu aceste energii depinde de fiecare în parte. Aici, ce este în defavoarea voastră posibil să fie, dacă vorbim mai ales de partea sentimentală, amoroasă, un trio, să nu vă joace deloc favorabil în această săptămână. Orică sunteți implicați într-un triunghi amoros, orică există poate ideea de a te implica într-un triunghi amoros, nu este tocmai ceva bun pentru voi. Pe de altă parte, că acum nu toată lumea se află într-un triunghi amoros, dar am simțit intuitiv nevoia să vă spun acest lucru. Ieșirile cu, cum să spun eu, cu anumite persoane cu care poate ați ieșit în ultima perioadă sau anumite obiceiuri pe care vi le-ați format. E posibil ca anumiți prieteni sau poate chiar, în general, un cerc restrâns, care poate să fie ori dintre prieteni amici sau chiar din familie, care, din păcate, în această săptămână nu sunt chiar favorabili pentru voi. Aș putea să zic, putem vorbi și de anumite preocupări care vă pot împiedica în profitarea de această șansă, de această oportunitate care vi se deschide și care e una foarte bună. E posibil să vorbim de anumite anturaje care ar trebui să le lăsați un pic în spate. În schimb, ce este favorabil pentru voi, și aici avem un cavaler de monede, trebuie să vă spun, cavalerul de monede este unul din cavalerii care într-adevăr dau foarte multă stabilitate, dau foarte multă responsabilitate, aduc o energie foarte bună, foarte constructivă, foarte meticuloasă. Este adevărat, lucrurile nu se vor mișca fulger. Ele se vor mișca destul de lent, dar se mișcă lent pentru că, în general, situațiile trebuie să se așeze, lucrurile trebuie să se așeze fiecare la locul său. Și asta cu precădere pentru cei care aveți poate și un ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Ce aș mai vrea să spun vis-a-vis de acest cavaler de monede este certitudinea că tu vei câștiga.
Dar asta se poate obține cu multă răbdare, cu un bun comportament, cu cât mai multă responsabilitate. Tocmai de aceea ți se cere să lași anumite anturaje, să lași anumite obiceiuri pe care ți le-ai făcut și care cumva în această săptămână cel puțin nu vor fi tocmai în favoarea voastră. Chiar dacă această oportunitate ție îți deschide o poartă nouă, trebuie să știți că depinde de voi ce veți face în momentul în care acceptați să intrați pe această nouă poartă care vi se deschide. Și de asta se implică foarte mult responsabilitatea. Acum e bine știut și nu o spun chiar nu o spun cu negativitate sau cu o mică răutate, nu. Voi ca și zodie sunteți atât de flexibili încât de multe ori vă suciți foarte repede. Este momentul în care să fiți consecvenți. Este momentul în care să vă stabiliți exact ce vreți să faceți. Nu este un moment în care să vă răzgândiți brusc. Și asta de fapt ne spune acest cavaler de monede. Ce puteți controla voi în această săptămână? Voi puteți controla, cum să spun eu, ideea aia de ce se poate realiza și ce nu. Șaptele de cupe îmi vorbește de iluzii, de vise, de tentații, de iluzii. Stă în puterea voastră ce alege să faceți. Și de fiecare dată trebuie să țineți cont că fiecare alegere, fiecare decizie pe care voi o luați, tocmai de aceea se cere responsabilitate. Pentru că, desigur, în funcție de ce alegem, nu, putem avea anumite repercursiuni. Există anumite consecințe. Acum, ce este foarte important și stă în puterea voastră, adică o puteți face, să faceți diferența între ce este fantezie și ce este realitate. Să vă evaluați șansele atât de bine și să fiți atât de realiști încât să vă dați seama ce șanse aveți, cum să evitați anumite blocaje sau cum să ieșiți dintr-o stare de indecizie sau dintr-o stare de îndoială, așa cum bine am văzut cu această energie. Ține foarte mult de voi. Și tocmai de aceea acest cavaler de monede cere meticulozitate, dar cere să te miști încet și sigur, să nu vă grăbiți, să luați lucrurile așa cum vin. Nu știu, pot să vă spun, dat fiind că sunt multe monede, că puteți primi sume de bani neașteptate, dar depinde de voi ce faceți cu ele, cum le gestionați. De asemenea, indiferent cam de ce aspect al vieții, chiar și cel sentimental, depinde foarte mult de voi, de ce este real și de ce este decât în faza de fantezie și nu are cum să capete nuanțe de realitate. Iar pentru asta aveți capacitatea să o faceți. Mare atenție! Voi sunteți guvernați de Mercur, care este planeta inteligenței, planeta comunicării. Deci nu puteți să spuneți, domne, n-am cu ce. Nu. Energia voastră, eu acum o spun, indiferent că poate sunteți unii dintre voi care sunteți în Gemeni sau poate sunteți interesați de un Gemeni. Eu spun lucrurile la modul general. Gemenii au o capacitate a inteligenței foarte mare, dar depinde de voi cât de mult vă dezvoltați. Da? Mercur, de fapt, cu asta vine. Așa că aveți cu ce, depinde de voi să faceți diferența între ce se poate realiza, cu atât mai mult dacă aici avem și vreun triunghi amoros. Da? De fapt, voi ce așteptări aveți? Și asta este foarte important. Stă în controlul vostru. Ce nu stă în controlul vostru și e posibil să vă cam încurce un pic apele, să spun așa, ori este o pierdere de bănuți sau, dacă nu este o pierdere de bănuți, am putea vorbi de o săptămână în care apar multe adversități, mai ales pe partea materială.
da? În care nu știu, poate chiar să aveți ceva probleme și mici medicale care cumva să vă scadă energia, dar ele, cum să spun eu, apar nu neapărat, de asta spun că nu stă neapărat în controlul vostru. E ca și cum, să zicem, dau un exemplu, nu? Mergi printre oameni și uite, iei o gripă. Nu e ceva ce a stat neapărat în controlul tău, pentru că ea se află în aerul care îl respirăm. Da? Și atunci trebuie să faci în așa fel încât nu să te pui bine, să te faci bine. Cam așa e și cu situațiile astea care pot apărea în viața voastră și care, din păcate, să nu stea chiar sub controlul vostru. Pur și simplu vin și voi trebuie să le rezolvați din mers. Încă un aspect important. Asta nu înseamnă că nu se poate rezolva. Eu aș spune că este ceva temporar, indiferent că vorbim poate de partea asta chiar a sănătății sau partea asta bănească. Cert este că nu sunteți singuri și nu este o situație care chiar nu își va găsi o rezolvare. Acum, mai putem vorbi de o stare de însingurare care poate veni în această săptămână și nu neapărat că, domne, eu îmi doresc să nu mai simt nimic, să fiu singur. E posibil ca anumite lucruri care vin în viața voastră să vă aducă în această situație, de a vă simți oarecum singuri sau a declanșa anumite emoții. Eu spune să vă aduc anumite momente un pic dificile. Și uite, mai punem o carte, totuși, că parcă nu vreau să vă las așa, fiind ultima. Dar să știți că nu va dura. Nu va dura. Încă dimpotrivă aș spune. Schimbările care pot veni în această săptămână și care pe moment o să vă facă să vă simțiți așa, eu singur contra lumii întregi, de fapt îți deschide calea. De fapt îți deschide ochii cu acest as de cupe. Poate deschide conexiuni profunde. Poate deschide șanse noi. Lucrurile, să știți că de multe ori nu sunt așa cum par a fi. Tocmai de aceea voi trebuie să vedeți exact ce este real și ce nu. S-ar putea chiar și această stare de însingurare să vă, cum să spun eu, să fie nu numai pasageră, dar să fie ca un declanșator. Știți cum e că de multe ori când îi se întâmplă câte o chestie rea, stați așa că mă chinui, mi s-au lipit cărțile. Când îi se întâmplă ceva mai dur, ne gândim, domne, dar de ce mi se întâmplă mie? Nimic nu este întâmplător și asta o spun și o afirm eu, am afirmat-o și viața mi-a demonstrat-o, că nimic nu este întâmplător și că de multe ori lucrurile cele mai încurcate, cele mai greu de gestionat, nu fac altceva decât să ne deschidă ochii, să ne deschidă calea și să ne dăm seama că, uite, domne, dacă nu se întâmpla cu tare lucru, uite, eu nu ajungeam unde sunt acum, în sensul bun mă refer. Pentru că acum depinde foarte mult și de cum gestionăm noi situațiile. Îmi cer scuze. Au un talent. Am ales pentru aceste lecturi. El este un oracol minunat cu călăreții de dragoni. Și au această nuanță care câteodată mi se mai lipește, are așa o nuanță rozalie.
Bun, haideți să vedem, ca să nu mai pierdem timpul. Să vedem care este mesajul pentru voi și ce dragon avem, ce cavaler de dragoni avem pentru dragii mei din Gemeni. Ia să vedem ce avem aici. Și-l avem pe Marte și pe Cirtas. Dragonul Cirtas. Sper că se vede. Numărul 18 sau numărul 9 spune așa: înțelege că nimic este întotdeauna doar bun sau rău. Și de multe ori cea mai puternică otrăvă poate vindeca dacă este dată în doza potrivită. Ce spuneți de asta? Că așa este. Așa este. Imaginați-vă că exact tocmai ce vă spuneam în timp ce reușeam să dezlipesc cărțile, de multe ori ceea ce pare că este rău, că ni se întâmplă rău, de fapt ne împinge către ceva mai bun. Cum de asemenea, imaginați-vă un remediu naturist, de exemplu, care în cantități mari poate face rău, dar cu doze, uite, de exemplu, veninul de șarpe. Logic, într-o cantitate mare ne poate chiar omorî, da? Dar în cantități mici și dat atunci când trebuie, poate salva vieți. Asta trebuie să vă spună multe vis-a-vis de și de acest 7 de cupe pe care eu insist foarte mult. Pentru că ține efectiv de voi și de ce vreți voi să faceți, cel puțin în această săptămână. Și să știți să discerneți între ce este bun pentru voi și ce nu. Pentru că aveți capacitatea să o faceți. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi, așa că dacă energiile, mesajele, modul meu de a face lectura au rezonat cu voi, eu mă bucur că sunteți aici, iar dacă nu, nu e niciun fel de problemă, fiecare are libertatea să aleagă ce fel de conținut își dorește sau ce conținut să urmărească. Eu oricum vă mulțumesc tuturor, în special celor care aleg să fie aici alături de mine. Vă urez tot binele din lume, multă energie pozitivă, să fiți înconjurați, dragilor, de liniște, de pace, de echilibru și de multă iubire, dat fiind că avem și sărbătoarea îndrăgostiților. Și desigur, dragii mei, nu uitați, zburați înalt, suflete frumoase.